Ei bine, este rândul meu să fiu băgat în sac. Așa a spus criminalul în serie în vârstă de 52 de ani, Vasili Komarov, în timp ce era dus în celula sa după ce a fost condamnat la moarte de tribunalul din Moscova. Ceea ce diferențiază crimele vânzătorului de cai de celelalte crime este modul în care scăpa de trupurile victimelor sale. Fiecare dintre acestea fusese relegate ca un pui la rotisor, iar potrivit rapoartelor poliției, îi băga în saci și îi arunca la o groapă de gunoi. În total, Komarov și-a amintit că a ucis 33 de persoane, deși au fost descoperite doar 21 de trupuri, și a spus că era pregătit să mai ucidă cel puțin încă 60 de persoane. A fost primul criminal în serie prins recent în formata Uniunea Republicilor Sovietice Socialiste. Komarov s-a născut sub numele de Vasili Petrov în Rusia în anul 1871, fiind unul dintre mulți copii ai unei familii de muncitori, toți mari consumatori de alcool. A făcut cei 4 ani obligatorii în armata rusească și la vârsta de 28 de ani s-a căsătorit pentru prima dată. În timpul războiului ruso-japonez din anii 1904-1905 a fost pe frontul de est și a reușit să strângă destule economii. Odată ce a fost trimis în rezervă, el a început să călătorească foarte mult cu soția lui. Imediat cum a rămas fără bani, el a început să lucreze la un magazin cu articole pentru armată, dar a fost prins furând din magazin și a fost trimis la închisoare un an, timp în care soția lui a decedat din cauza holerei. După eliberare, Petrov s-a mutat la Riga și s-a căsătorit cu o văduvă poloneză, Sofia. Aceasta, din urmă, avea 2 copii. Petrov era alcoolic și își bătea de soția și copiii vitregi. Când armata germană a ocupat regiunea Baltică, la începutul primului război mondial, Petrov s-a mutat împreună cu familia lui în regiunea Volga. După Revoluția din octombrie 1917, a intrat în Armata Roșie, unde a învățat să scrie și să citească. A fost capturat de armata de voluntari a generalului Anton, dar cumva a reușit să scape. Iar ca să-și acopere urmele, și-a schimbat numele în Vasili Iovanovici Komarov. În 1920, după ce s-a terminat războiul civil, el și familia lui s-au mutat în Moscova și au locuit pe strada Șavabovska. A găsit o slujbă ca șofer de taxi, dar veniturile principale veneau dintr-o serie de jafuri și vânzarea pe piața neagră a obiectelor furate. Au existat de asemenea teorii care susțineau că a fost trimis în Moscova ca spion al lui Anton, dar există foarte puține dovezi care să susțină această teorie. După ce Lenin a introdus noua politică economică în anul 1921, care le permitea muncitorilor să fie liberi profesioniști, Komarov a devenit negustor de cai, construindu-și un grajd acasă. Nimeni nu a făcut legătura între acest bărbat, care aparent era un familist convins și un om cald, și crimele ce începuseră să apară până la sfârșitul aceluiași an. În diverse gropi de gunoi au fost găsite trupurile victimelor, inițial chiar lângă cartierul în care Komarov locuia. Însă, încet, probabil și-a dat și el seama că acest lucru îl poate aduce mai ușor în fața autorităților, așa că a început să scape de trupurile victimelor lui din ce în ce în locuri mai îndepărtate. În ciuda investigațiilor făcute de poliție, trupurile au continuat să apară pe tot parcursul anului în 1922 și chiar și la începutul anului următor. Cel puțin o altă duzină putând fi atribuită aceluiași criminal. Acesta și-a câștigat porecla de lupul Moscovei și până și Lenin și-a îndreptat atenția spre surprinderea lui după ce au început să circule zvonuri că noul guvern comunist nu era în stare să pună mâna pe un ucigaș. Li s-a cerut ajutorul experților, criminaliști și foști membri ai poliției din Moscova. A început să iasă la iveală un anumit stil de a ucide, iar trupurile victimelor erau în mod sigur opera aceluiași criminal, iar în sacii în care fusese aruncate victimele fuseseră găsite și grăunțe de ovăz. Aceste indicii, dar și area largă în care victimele erau găsite, a făcut autoritățile să creadă că este vorba despre un șofer de taxi, ceea ce nu este foarte departe de adevăr, pentru că asta a fost meseria anterioară a lui Komarov. Poliția a trebuit să găsească o soluție ca să-și restrângă căutările.
Victimele erau descoperite aproape întotdeauna fie joia, fie sâmbăta. Curând, detectivii au aflat că miercurea și vinerea erau zile în care erau aduși cai la piața din Șabolovski. Părea logic că victimele fuseseră selectate dintre cei care mergeau la piață și mai ales datorită faptului că toți păreau a fi vizitatori în zonă mai degrabă decât localnici, dar nu au devenit suspicioși imediat. Odată ce detectivii au început să interogheze negustorii, au observat comportamentul ciudat al lui Vasili Komorov. Acesta venea de multe ori la piață fără niciun animal cu el, după care pleca împreună cu anumiți clienți. Din moment ce grajdurile lui nu se aflau departe de piață, era în mod evident mai simplu pentru el să își ducă clienții acolo decât să își mute animalele la piață. Dar într-o anchetă ca aceasta, orice presupunere trebuie pusă la îndoială. Detectivii au început să-l ancheteze pe Komorov și au descoperit că departe de a fi un stâlp al comunității, acesta avea și un comportament crud și violent. Potrivit unuia dintre vecinii săi, încercase să-l ucidă pe propriul lui fiu pe vremea când acesta era în vârstă de doar 8 ani, spânzurându-l, dar soția a reușit să-l salveze dându-l jos din ștreang pe băiat. Un alt indiciu care conducea spre el a fost că într-unul dintre saci poliția a găsit un scutec folosit. Bebelușul lui Komorov se născuse în vara anului 1922. Pe 17 martie 1923, sub pretextul că poliția ar căuta alcool de contrabandă, au decis să percheziționeze grajdul lui Komorov. Ce au găsit acolo era de fapt răspunsul tuturor întrebărilor lor. Era ultima victimă a lui Komorov, care era deja pusă într-un sac și legată bine, pregătită pentru a fi aruncată. Komorov s-a speriat și a sărit pe fereastră, reușind să scape de polițiștii de afară, care chiar se așteptau la o astfel de manevră. A fost fugar timp de 24 de ore înainte de a fi arestat într-un sat din apropiere. Komorov nu s-a obosit să se ascundă și a fost prins. A recunoscut că era responsabil pentru moartea acelora ale căror trupuri fuseseră descoperite și a spus că a aruncat alte 6 în râul din Moscova. Metodele lui erau foarte simple. Se prezenta la târg fără niciun animal cu el, le ofera clienților săi un cal la un preț foarte bun, îi aducea în grajdurile lui unde le oferea vodcă, iar după ce victimele sale se îmbătau, acesta îi ataca cu un ciocan, după care îi lega, îi băga într-un sac și scăpa de trupurile lor. Motivul crimei părea să fie jaful, deși se spune că a reușit să facă doar $30 americani în urma acțiunilor sale. Totuși a recunoscut că seria de crime a început după ce un alt vânzător de cai îl enervase pentru că recunoscuse că voia să-i cumpere caii foarte ieftin, iar apoi să-i vândă în afara Moscovei pentru a obține un profit mult mai bun. O asemenea tentativă de speculă l-a enervat atât de tare pe Komorov încât l-a ucis pe bărbat. Komorov i-a dus pe investigatori la o altă groapă de gunoi pe care aceștia nu o descoperise și unde au găsit alte 5 victime. Poliției a fost greu să-i oprească pe moscoviți din a lua legea în mâinile proprii atunci când Komorov își descria munca. Un ziar din Rusia l-a trimis pe cel mai bun jurnalist al său, Mikhail Bulgakov, viitor romancier, pentru a scrie despre acest caz. Iar el a raportat că femeile din casa în care locuia doreau ca Komorov să fie fiert de viu sau băgat într-o mașină de tocat. Komorov însuși a încercat să se sinucidă de 3 ori înainte de începerea procesului, dar a încetat să mai încerce, bazându-se pe faptul că jurații îi vor oferi o șansă de a avea un proces rapid și o moarte ușoară. A fost foarte dornic și relaxat să vorbească despre faptele pe care el le-a comis. A spus unui ziar că este al naibii de ușor să ucizi. După cum a explicat el, citez, am 55 de ani, m-am distrat și nu vreau să trăiesc mai mult de atât. Soția lui a fost arestată și trimisă în judecată împreună cu el. Unele surse spun că acest lucru s-a întâmplat pentru că autoritățile nu puteau să creadă că femeia nu știa nimic de activitățile soțului ei, deși documente contemporane sugerează că ea fusese un participant activ la crimele care au avut loc de la sfârșitul anului 1922 până la final. Aceasta ajutându-l să curețe mizeria din grajduri și petrecând nopțile rugându-se pentru victimele nevinovate. Procesul lor
a avut loc pe 7 iunie 1923. Având în vedere că exista un interes public major în ceea ce privește crimele sale, reporterul a participat și el, notând că inițial Komarov părea să fie o persoană bătrână și banală, neplăcută, dar nu brutală. 3 psihiatri l-au considerat sănătos mental, iar în primele ore ale dimineții următoare a fost condamnat împreună cu soția sa la moarte. Aceștia urmau să fie executați în următoarele 3 zile. Copiii lor au fost trimiși în orfelinate, iar el și soția lui au fost executați pe 18 iunie. Bulgakov și-a încheiat articolul despre acest caz, sperând că legile dure ale eredității să nu-i afecteze și pe copiii acestora, iar aceștia să nu crească la fel ca și părinții lor. Unele rapoarte neconfirmate însă sugerează faptul că cel puțin unul dintre ei a crescut și a ajuns asemenea părinților lui, fiind responsabil pentru o serie de atrocități împotriva Armatei Roșii în timpul celui de-al doilea război mondial. Atât am avut pentru voi astăzi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să aprindeți clopoțelul de notificări. Eu sunt Sever, iar până data viitoare, vă salut!